Mamă, numai BMW-uri peste tot. Un BMW în dreapta, un BMW în față, un BMW în spate, care mă depășește acum. Bună dimineața și bine v-am regăsit în noul Anus 2020. Da, suntem în noul Anus, am intrat de ceva timp, de vreo 6 zile. Este incredibil, când eram mic nu mi-aș fi imaginat niciodată că ajung în Anusul 2020. Dar iată-mă aici, la venerabila vârstă de 87.000 de ani, că nu mai suport, cred că am îmbătrânit cu tot în București ăsta. De ce dracu nu pleci de aici? De ce nu pleci? Că uite mă că e frumos, ia uite ce frumos e în dreapta și în stânga mea. Ce ară mă că e super frumos aici? Mie îmi place super mult. Vouă nu vă place? Mie îmi place super mult, arată chiar super tare. Asta ce e? Încotro spre Piața Rahova. În dreapta. În dreapta? Mulțumesc mult. Nici nu mai știu. Gata mă, gata, știu unde sunt. Ce anume? Pe acolo? Păi dar nu știu dacă e ieșire pe acolo. Că... gata, e strada aici, nu? Zic, e strada aici, nu? Dar ce s-a întâmplat aici? Că sunt numai vechituri aici aruncate. Da. Le-au aruncat oamenii ăștia aici. Vai de mine, ce aici? Coși de portocale, seringi. Vai, ce cât gunoi. Eu n-am fost niciodată pe aici. Dacă vreți să mă credeți, n-am fost niciodată. Nu ai voie stânga. Cedează trecerea. Și aici fac dreapta. Ce fac? Dumnezeule, hai pe iau pe aici. Dacă nu mai public episodul ăsta niciodată, înseamnă că am păzit ceva. Salut! Strada e blocată. Asta nu știu dacă un semn bun. Mă simt ca în Brazilia, ca în favele, nu știu de ce. E un cartier frumos aici, e drăguț, e frumos. Mi-am făcut o listă cu lucrurile despre care vreau să vorbesc, pentru că, având în vedere faptul că sunt bătrân, cu siguranță voi uita. M-am decis în cele din urmă ce vreau să fiu când mă fac mare. Vreau să fiu Vatman. Pentru cei care nu au văzut faza, a tot circulat un clip pe internet de vreo 2 zile în care un Vatman a intrat într-unul cu BMW-ul. Nu știu dacă intenționat, nu sunt eu judecător și nici nu sunt prea acreditat să îmi spun părerea despre chestia asta. Iau mai ușor, dar uneori, nu tot timpul. Băi frate, indiferent de marca mașinii, sunt unii oameni care pur și simplu sunt super mega nesimțiți, frate. Pe ei nu interesează nimic, n-au niciun fel de responsabilitate. Și cu toții ne imaginăm că suntem Vatmanul ăla. Cineva spunea în comentarii la videoul ăla, care din păcate nu mai este pe YouTube, dar este pe Facebook, de fapt e pe tot internetul, cum spuneam. Și ce mi se pare genital este faptul că toată lumea a recunoscut faptul că în București ăsta se conduce ca dracu. Și singura instituție care este gen, ce s-a întâmplat, e miliția rutieră, frate. S-a făcut verde. Cred că odată cu semaforul n-am fost atent, sincer, mi-e prea lene să mă uit. Dar înțelegeți voi, în principiu omul era pe linia tramvai, trebuia să se dea de acolo, nu s-a dat. Și toată chestia asta a ajuns într-un clip viral pe internet. Bravo! A ieșit directorul STB în față și zice să nu ne mai grăbim. Șoferii, nici ei să nu se mai grăbească. Iar conducătorii de tramvaie, Batmanii, să nu se mai grăbească nici ei. Că nu e nevoie. E ok. Nu au unde să se grăbească. Băi, tată, tu trăiești într-o capitală europeană în care milioane de oameni fac commuting, ajung la muncă dintr-un loc în altul. E adevărat că cu mașina, că STB-ul e în paragină. Mă rog, acum că l-au promovat niște vloggeri, cu siguranță își revine. Da, scuze că râd ca prostul, dar n-ai ce să faci, n-ai cum. Și vorbeam despre firea. Haide să vă pun un colind, pentru că nu e așa, suntem în spiritul Crăciunului. Să sărim, wow! Și să... spiritul Crăciunului, spiritul noului Anus 2020. Moș Crăciun cu plete de-albe a sosit de prin nămeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș
Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Băi, dacă aveai 5-6 ani, merge să cânti. Dar la 40 de ani să mai cânti Moș Crăciun? Uite cum arată semaforul ăsta mai nou. Asta e trilogia semaforului. Băieții ăștia care face niște vloguri are succes și zice: băi, ia să fac și eu vlogging. Și sincer, și-a transformat canalul primăriei municipiului București într-o pagină unui vlogger nereușit. Pentru că sunt niște filmări cu telefonul făcute de nici măcar n-auzi. O să vă las cu câteva mostre. Sper să nu-mi iau copyright strike. Alex, ți-am spus să nu-ți iei concediu. Iarna tu niciodată n-ai voie să fii în concediu pentru că am găsit acest obiectiv de investiții blocat, ca și multe altele, într-un stadiu de 10-12. Probabil că o femeie în spate care nu-și dorește să facă asta îi spune doamna primar la București: ia ține-și tu telefonul ăsta, ia vezi ce se întâmplă și gata. Pentru că, na, să angajezi un consilier pentru așa ceva costă bani. Dar mai bine faci niște paranghelii, târguri de Crăciun decât să faci infrastructură și după aia te miri de ce să ia lumea de tine. Suntem singura capitală europeană în care trotuarul arată așa, doamna primar la București. Ia uite-te, cum se pare? Ia să vedem, ți-ai plimbat copiii pe aici de mână? Nu ți-ai plimbat, nu? Așa zic și eu. Și am ajuns din nou pe strada asta. Este strada care apare cel mai des în clipuri. Îmi pare rău, dar n-am ce să fac, că tot pe unde am parcat. Ce vrei, mă? Aici am eu treabă. Aici am eu treabă. Înțelegi? Aici am eu treabă, n-ai ce să faci. Cât mai e parcarea? 5 lei pentru mine? Foai, scumpă, băiatule, scump. N-am 5 lei. Tu crezi că am bani de bicicletă electrică și am 5 lei după aia? Mi-am amanetat renichiul de 10 ori. Hai, mă, frate, bagă și tu un semnal acolo, ca să știu și eu ce faci. Nu-ți permiți o semnalizare la Mercedes? La Mercedes? Până și Loganul are două. Două, frate, două. Ăștia-s băieții legit cu parcarea, uite-i, oamenii mei. Cât mai e parcarea, e scumpă? 20 de lei? Foi de capul meu. La băiatul în spate era 5 lei. E roșu, e roșu, e roșu, e roșu, e roșu, e roșu, e roșu. S-a uitat în oglindă, da? A zis: ce dracu, tot am plecat de pe roșu. Da, mă, deci toată lumea mi-a trimis mesaj: dar cum poți permis tu să faci videoclip de Crăciun când tu nu crezi în Crăciun, în Hristos, Bă, băiatule, Crăciunul care se sărbătorește acum n-are nicio legătură cu religia. Nici una. Crede-mă, că dacă ar avea legătură cu religia, nu ar mai sărbători nimeni. Ar fi cel mai plictisitor eveniment de o planetă. Crăciunul de momentul de față este o chestie păgână, e o sărbătoare păgână, dar care, pentru că e comercială, și-a găsit locul în sufletele tuturor, până și în sufletul meu de Grinch. Mă scuzi, să nu cumva să intri în mine. Ți-ai pus și nas de ren ca să ne dăm seama cât de prost ești. Învață-ne tu, bosolică, cum să faci în stânga în intersecția asta. Că tu ești cu siguranță de cel puțin 3 ori mai șmecher decât noi. Pentru că ești taximetrist, bineînțeles. Hai că e verde. Măcar te-am făcut. Dacă e ceva ce nu mai suport, frate, pentru că am văzut asta și în documentarul de la Recorder, asta cu să rămână ce e al nostru, frate, să nu lăsăm pe nimeni să vină să atingă ce e al nostru, românesc. M-am săturat de ipocrizia în care ăștia se închină cu 2 mâini la banii din vest. Adică, gen, nu știu, la ăia e mai bine, frate, luăm banii lor, știi, le pupăm mâinile când ne dau banii. Da, după aia, gen, știi, sunt o adunătură de depravați și de nenorociți, de nesimțiți. Toată lumea e săracă într-un fel sau altul, crede-mă. Întotdeauna e unul cu mai mulți bani decât tine. Nu trebuie să te deprimi. Știi? Adică când crezi că de fapt ai mulți bani, vine unul și spune: bă, știi ce? Eu am vreo 3 avioane particulare. Deci, nu înțeleg. Bă, recunoaște, bă, n-am... Uite, ce bine e că vine ăla și îmi dă, nu știu, 1500 de euro pe lună, că vine că românul meu mi-ar da prin... Scuze. Anul 2020 mi-aduce numai tâmpenii în creier, cred. Țineți-vă bine că o să fie o cursă cu hopuri. Hai, mă, fă-te verde odată, că nu-i nimeni. Semafoarele inteligente alupește. Asta a trecut pe roșu, nu? Sau nu? E roșu doar pentru bicicleta, atâta? Pe bune? Nu e roșu pentru mașini. Oia care vin din spatele meu verde. Doar eu am roșu. Acum am verde. Aici nu merge semaforul.
Deci trebuie să dai prioritate pietonilor. Aveți prioritate. Haideți să vă ajutați să traversați. Că ăștia nu se opresc. Nu merge. Cu mare plăcere. Hai, și acum înapoi. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc mult. Hai că n-am început anul atât de rău. Mai sunt și lucruri bune pe anul ăsta. Băi, mi-am adus aminte. Trebuie să-mi fac și eu pachetul de bombardier pe 2000, nu știu, 2020. Am văzut, m-am uitat așa în stațiile de STB, că acolo vezi cel mai nou fashion pe 2020. Acolo sunt, de ce Milano, ce Napoli, ce ding. Scuze. Deci ce de-astea de fashion, Berlin. Nu, frate. Stația de STB 2020 este cel mai... Aici este interzis. E cel mai latest trend, cum s-ar zice. Dar copiii din ziua de astăzi nu se mai joacă afară și stau toată ziua pe tabletă, stau la calculator și se uită la Shelly și la dracu știe la cine se mai uită. Pe unde să te joci, mă, tată? Ia uite-te. Ia joacă-te tu aici cu mingea, ia să vedem. Când vine unul cu 40-50 la oră pe străduțele astea, hai să nu mai fim ipocriți. Copiii nu se joacă pentru că n-au unde și când sunt în vacanță nu mai pot intra în școală, că școlile sunt păzite. Eu ca adult, spre exemplu, dacă vreau să mă duc să joc un basket, că asta îmi place, n-am cum, nu pot să fac asta. Dintr-un motiv foarte simplu, că la sală la noi se înțelege că te duci numai acasă, faci brandul mare ca să poți să te bați cu alții când te enervează și să fii, nu știu, bodyguard, dar de fapt ești paznic de barieră și, nu știu ce altceva, să faci fitness. Am înțeles, fitness, dar vreau să joc basket, să chestii treburi, nu, frate. În continuare stau și mă întreb de ce nu există la școlile astea unde sunt terenuri de fotbal, basket și așa mai departe, cu buletinul, să zicem, pentru că ești riveran, ai acces acolo în weekend sau când nu se face școală, când e vacanță. Intri acolo, îi spui paznicului, habar n-am, boss, vezi că intru, îți face un badge, o ceva, o căcat, plătești ceva, știi? Un abonament de ăsta infim doar pentru întreținerea sau salariul paznicului. Și intri acolo și joci ce vrei tu să joci. Da, aici mi-ar zis la copilul să se joace. Aici, în zona asta. Să învețe și el să meargă cu bicicleta. Că miliția rutieră i-a spus că după 14 ani vrei să mergi când ai 10 ani pe bicicletă? Ghinion. Ne pare rău. Va trebui să faci ce face toată lumea. Adică să-și dorească la 18 ani direct cu mașina să meargă peste tot. Nu, bicicleta e pentru săraci, clar. M-am reîndrăgostit de București dintr-o dată. Uite, zonele astea te fac să-ți aduci aminte cât de tare este București, uneori. Și în dreapta te face să te gândești de ce nu este așa de tare Bucureștiul uneori. Unde sunt aici, bă, frate, bă? Aici e palatul cuiva, care cu siguranță e foarte important. Care barieră. Sau sunt mai multe case, un cartier rezidențial. Aici o bisericuță absolut incredibilă. Îmi place foarte mult cum arată. Uite, așa trebuie să arate Catedrala Mântuirii Neamului. Și pe să nu fie vreo haită de câini care să-mi facă niște lucruri nasoale. Cred că e bine să-mi iau la revedere acum și să mă întorc înapoi la civilizație. Vă anunț dacă mi s-a întâmplat ceva. Vă mulțumesc mult că vă uitați la mine, ca întotdeauna, sunteți cei mai tari. Mă bucur că ne-am văzut cât mai repede în anul 2020. Vă urez la mulți ani și vă mulțumesc că vă uitați la mine. Salutare, pa, pa! Mamă, ce departe m-a depășit omul ăsta. Super tare. Mi se pare... Wow! Să păstrezi 1,5 m recomandat față de biciclist este incredibil. Ador să fac asta, să prind... să prind cu cutiu... mă bâlbâi. Să prind sticla de plastic sub roată și să frânez cu ea. Mă rog, am și eu bucuriile mele tâmpite. Clădirea se locuită doar de porumbei, pentru că și asta e abandonată. Cât de curios este. Tocmai am găsit un lucru foarte interesant și anume banda asta pe care poți să mergi, metalică. Arată foarte interesant, așa că urmează să merg pe ea.
câtă groapa este în stânga și în dreapta. Holy shit. Au, am căzut în spini. E timpul să mă duc acasă. Dar, cu siguranță voi face un episod de aici, pentru că zona asta este mult prea tare. Mult prea tare.